Sfârșitul lunii februarie a adus la Cluj mari maestri de Aikido din țară și din străinătate. Aici este sediul central al Fundației Române de Aikido Aikikai Musubi Dojo, locul în care practicanții de Aikido își desfășoară antrenamentele și implicit locul în care se ține stagiul internațional de la Cluj din această perioadă. Invitat special este Shihan Yukimitsu Kobayashi. Aflăm mai multe despre acest eveniment înăuntru. Mă duc să mă schimb, mă pregătesc pentru antrenamente și stăm de vorbă cu maestrii după. Gata echipată și gata pregătită pentru antrenament. Abia aștept. Acest semnal este mai important decât altele prin invitații pe care îi avem. În primul rând, din Japonia este Sensei Kobayashi Yukimitsu, în Japonia e Centrul Mondial al Aikido-ului. Apoi avem invitați din Moldova, din Ucraina, din Polonia, din Bulgaria. 僕はルーマニアでは合気道しかしてないんで、合気道のみんなね、すごいいい人がたくさん、わかるかな、真面目で合気道も 100% ずっとやってる人たちがすごい。 Cel mai mult îmi place în România dojo-ul pe care l-am întâlnit aici la Cluj-Napoca și îmi plac oamenii pentru că sunt foarte serioși și muncitori. Diferența dintre Aikido și celelalte arte marțiale, în primul rând, este faptul că nu există competiție. La celelalte arte marțiale există o competiție între parteneri și deci se dezvoltă agresivitatea. La Aikido tocmai asta lipsește, deoarece pune accent pe armonie și lipsa de competitivitate. Pentru mai mari maestri și pentru mine, Aikido se păstrează cu sfințenie în familie. De aproape un an sunt bunic, iar nepoțelul meu are deja un card care îl reprezintă ca membru în Asociația Aikido din Ucraina. Asociația de Aikido ucraineană lucrează cu poliția ucraineană și cu armata, ofițerii de armată. În poliția ucraineană s-au făcut mai multe feluri de lupte, însă Aikido este cea mai potrivită deoarece reprezintă o structură definitorie. Eu predau Aikido nu doar în Ucraina, ci și în Spania, Italia și Rusia. Este al 5-lea seminar în România și al 2-lea în Cluj și anul trecut a fost un seminar foarte frumos, a fost o atmosferă specifică acestui sport. Oamenii de aici sunt foarte prietenoși și, bineînțeles, profesorii, cum este Sensei, care este unul dintre cei mai buni din întreaga lume. Este un profesor de Aikido foarte inteligent și cu personalitate și sunt foarte impresionat. Am încercat să-mi influențez elevii în acest sport și sunt bucuros pentru că toți elevii mei sunt de aceeași părere cu mine și sper ca toți cei pe care îi antrenez să găsească mulți prieteni aici, prieteni de Aikido. Mesajul pe care eu încerc să-l transmit, pentru că nu sunt sigur că reușesc întotdeauna, dar încerc cu sinceritate, este unul de pace și de armonie. Sigur că prin intermediul unei arte marțiale, pe undeva poate părea puțin paradoxal, însă încercăm să construim oameni mai buni. Pentru mine Aikido înseamnă și cred că o să însemne drumul care m-a făcut să trăiesc o viață de un nivel calitativ superior, mai bun decât trăiam înainte. Sigur, într-un seminar de Aikido e multă informație într-un timp relativ scurt. Nu se poate asimila întreaga informație, dar după seminar există luni de muncă, de practică, unde fiecare amănunt se dezbate, fiecare în propriul dojo și ușor nivelul calitativ crește. La acest seminar există o sesiune de examinare unde vor fi examinați de către maestru din Japonia, colegii noștri din Moldova și din Bulgaria. În România sau organizația din România fiind recunoscută de către Forul Internațional de Organizație din Japonia, președintele organizației poate să acorde aceste centuri și atunci nu este nevoie să fie examinați de cineva de afară. În Moldova, deocamdată și în Bulgaria, ne fiind recunoscuți, examinările le poate ține doar un maestru japonez. Foarte interesant. Antrenamentele de Aikido sunt în general energice, te fac să fii mult mai energic decât credeai, pentru că într-adevăr depui efort, dar parcă de peste tot vine energia și se așează la tine, se pune în chirie aici, până la următorul antrenament.
Foarte interesant antrenamentul și cu sensei Kobayashi și cu toți ceilalți instructori. Au fost foarte mulți invitați la acest stagiu și sunt și foarte multe antrenamente. Sunt 6 antrenamente pe zi. Bine, eu pot să mă duc doar la 5, pentru că al 6-lea este doar pentru Hakame, adică pentru cei care au centură neagră, iar eu încă nu mă încadrez. Dar nu-i nimic, că va veni și timpul meu. Până data viitoare, la un nou stagiu, antrenamentele obișnuite.